Președinții filialelor județene UNPR din regiunea Sud-Muntenia s-au întâlnit sâmbătă la Călăraș, împreună cu liderul partidului Gabriel Oprea. Județul Giurgiu a fost reprezentat de președintele organizației UNPR, deputatul Ion Viorel Teodorescu, de către deputatul Marin Anton și de vicepreședintele Cătălin Lupu. Reprezentanții la nivel național au organizat această reuniune cu scopul de a elabora un plan de măsuri în vederea atragerii a cât mai multor oameni în rândul partidului. De asemenea, în cadrul reuniunii, liderii partidului au discutat și despre proiectele pe care le au în prezent, dar și despre cele de viitor. Ne-am propus ca obiectiv strategic până în noiembrie 2016 să aducem prin mesajele noastre, prin ceea ce facem, prin reprezentanții noștri în administrația locală, centrală, în guvern, în parlament, să avem 1 milion de membri de partid. Este un obiectiv într-adevăr foarte ambițios, foarte greu de realizat în contextul în care cel mai mare partid din România, PSD-ul, are înscris în jur de 500 și ceva de mii de membri. A venit de asemenea să facem o evaluare asupra percepției organizațiilor noastre județene și a cetățenilor din aceste județe cu privire la proiectele importante pe care le susținem, le-am promovat și le susținem. Primul job, angajatorii doresc întotdeauna când fac angajări oameni cu experiență. Cei care termină studiile superioare, de unde să aibă atâta experiență? Ori acest proiect, primul job, va antrena în economia reală foarte mulți tineri. Va fi o oportunitate deosebită pentru tineri să intre deja în activitatea economică. Potrivit președintelui UNPR Gabriel Oprea, formațiunea politică pe care o conduce se află pe locul 3 în cadrul clasamentului partidelor în ceea ce privește numărul de parlamentari. De asemenea, acesta spune că până în prezent în UNPR sunt înscriși 356.000 de membri UNPR.